Ce se schimbă important la calitatea hainelor care apar acum, în prezent? În principiu sunt două segmente, partea de țesătură, de fibră, materialul din care e făcut un produs și apoi partea de construcție, adică de manufactură. Ambele evoluează. În domeniul nostru sunt preferate fibrele naturale și noi mereu am fost promotori ai fibrelor naturale, vorbim de bumbac, de in, de lână, pentru că îți oferă un confort termic foarte bun. Vara purtăm in și avem o respirabilitate mai mare, iarna purtăm o lână mai groasă, un cașmir și avem un confort termic bun, ne ține de cald, cum ne place să spunem. Dar și în zona de fibre, lucrurile au evoluat și acum sunt inclusiv fibre tehnice, ca să nu le spunem sintetice, că sintetic duce într-o zonă negativă așa și ieftină. Exact, acolo vreau să ajung. Sunt fibre tehnice care cumva imită toate proprietățile fibrelor naturale și oferă niște avantaje în plus. Vorbim aici de confort fiind mai stretch, adică mai elastice. Vorbim de respirabilitate, vorbim de faptul că se pot spăla, de exemplu, la mașina de spălat pentru rapiditate. Adică și în domeniul tailoring-ului inovația continuă și lucrurile se schimbă, bineînțeles, către o direcție pozitivă, dar noi credem că fibrele naturale rămân în continuare baza și probabil sunt folosite în proporție de cel puțin 90% în continuare de brandurile premium care oferă calitate. Cum ajung oamenii să se convingă că e mai bine să-și ia ceva de calitate, dar mai scump, decât mai multe și mai ieftine? Știu că pare o întrebare banală, dar exact cum ai zis, voi vedeți mulți oameni de multe facturi. Nu e banală, ba chiar ăsta e challenge-ul la nivel de marketing, să exprimi toate avantajele și să exprim toată experiența și feeling-ul pe care îl au oamenii atunci când încearcă zona de made to measure și nu e ușor, facem asta în mod activ. La un moment dat trebuie să-și facă curaj să testeze măcar o dată. Am descoperit că sunt oameni care își pun așa pe wishlist la început de an să-mi fac un costum made to measure. Foarte frumos, e un obiectiv. Alții care așteaptă un eveniment foarte important să experimenteze. Cum ziceam, o nuntă sau cum a fost și în cazul tău. Dar să-și ia inima în dinți, să facă primul pas și după aia se vor convinge singuri. Salutare tuturor și bine m-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și una dintre chestiile care ne costă cel mai mult sunt hainele. Iar astăzi o să vorbim despre haine cu unul dintre cei mai pricepuți oameni pe care îl cunosc, pentru că am avut șansa în ultima perioadă să interacționez un pic mai des cu oamenii din spatele Tudor Tailor. Bine a venit, Alin Copândeanu. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Acum n-am venit să laud firma, că firma merge bine. Pe mine mă interesează să te întreb niște chestii despre haine, despre materiale, despre modul în care noi bărbații ne alegem prost de cele mai multe ori hainele, că dacă ar fi să ne întrebi 10 tricouri negre și gata, nu? Eu zic că ne alegem din ce în ce mai bine. Trendul s-a schimbat în ultimii ani și e un trend pozitiv din punctul meu de vedere. Eu am noroc că sunt însurat la capitolul ăsta, dar până să ajungem acolo, am o întrebare și, ca de obicei, invitații nu știu întrebările înainte, încerc să te iau un pic pe nepregătite. Tu te-ai uitat un pic la hainele de pe Zelensky, cum arată? Da. Normal, l-am văzut în reportaje. Cred că sunt niște haine pe care nu și le-a ales singur, cred că le-a ales cineva din spate pentru a transmite un mesaj. Dar e doar chestia asta de mesaj, că eu înțeleg că e partea de mesaj, că arată că e un președinte în război. Curiozitatea mea este alta. Eu bănuiesc că în spate, la chestia care pare așa un pic, nu știu, bufantă, un pic așa, ar mai fi ceva. Da, nu mă pricep la zona de armată, dar bănuiesc că sunt niște protecții acolo, o vestă antiglonț. E posibil? Sigur că da. Și sub cămăși și costume se pun veste antiglonț, deci cu atât mai ușor de plasat când e vorba de o vestimentație mai casual. Pentru că, nu știu câți dintre cei care se uită nu au văzut încă John Wick, dar în John Wick au sacourile alea care sunt antiglonț. Da, așa la nivel de marketing cred că se poate face inclusiv un sacou antiglonț în zilele noastre, dar doar de marketing cred că e greu de purtat. E greu dar se poate face. Da, materialele au evoluat foarte mult și se poate găsi o soluție. N-am experimentat-o, n-am cercetat-o, dar sunt sigur că tehnologia ne poate salva și în direcția asta.
Deci e clar că încape cel puțin o vestă antiglonț pe sub hainele lui Zelenski. Eu bag mâna în foc. Și eu Deci sunt eu am convins de teoria asta. asta de mai bine de un an. Cred că după război sau la un moment dat o să iasă la iveală, o să anunțe chestia asta. Eu sunt convins că o țin secretă dacă e adevărat, pentru că dacă pățește ceva e nasol. Categoric. Nu ne-am ocupat de haine la nivelul ăsta, noi ne ocupăm mai N-ați mult avut cerere de felul ăsta? de oamenii de business și de cei care au evenimente importante în familie, dar e de studiat. Pentru că există niște companii care produc materiale tehnice la un nivel la care nimeni nu credea că este posibil. Există tehnologie aerospațială care ne-a permis să ajungem în 2024, am avut săptămâna trecută, acel spacewalk, adică au ieșit din capsula aia Crew Dragon modificată, au ieșit niște exploratori, niște oameni care nu sunt de specialitate, au ieșit în spațiu cosmic, știi? Care a ridicat SpaceX chestia aia pe orbită. De ce s-au dus ei acolo? Puțin lumea înțelege chestia aia. S-au dus acolo, da, într-adevăr, un pic de turism spațial, dar aveau și un pic de știință de făcut. Oamenii erau echipați în niște costume spațiale noi nouțe. Pentru prima oară când au fost folosite și s-au dus acolo, părea că fac un pic robotic gesturile alea, s-au dus ca să testeze mobilitatea materialelor din acele costume, care pentru prima dată în istorie sunt refolosibile și la alți oameni, că nu mai sunt, știi, made to measure. Da, ok. S-a mers atunci ca în cazul rachetelor SpaceX să fie reutilizabile, să nu mai fie one time. Costumele astea sunt foarte scumpe, foarte costisitori de făcut, iar cele înainte erau mari, greoaie și rigide. Astea sunt mai subțiri, mai elastice, mai rezistente și le-au testat la o distanță de 4 ori mai mare de Pământ față de Stația Spațială Internațională, adică mult, în spațiu cosmic aproape. M-ai făcut curios, o să verific și eu, n-am urmărit, n-am citit de subiect. Pe mine mă fascinează partea de materiale tehnice, în general. Mă uit la felul în care materialele pe care le folosim pentru construit, pentru mașini, pentru orice, poate să schimbe dramatic siguranța, confortul, chestiile de felul ăsta. La capitolul ăsta de haine de bărbați, voi sunteți printre cei, să zicem așa, mai avansați de la noi. Pentru că atunci când vrei să-ți iei ceva tehnic, îți iei ceva pentru munte, îți iei ceva pentru sală, îți iei ceva pentru un anumit sport. Dacă vine vorba de everyday, de cele mai multe ori hainele astea par neschimbate, de zeci și sute de ani. Dar și ele se schimbă, că din discuțiile noastre am înțeles că voi folosiți tot felul de chestii noi. Ce se schimbă important la calitatea hainelor care apar acum, în prezent? În principiu sunt două segmente, partea de țesătură, de fibră, materialul din care e făcut un produs și apoi partea de construcție, adică de manufactură. Ambele evoluează. În domeniul nostru sunt preferate fibrele naturale și noi mereu am fost promotori ai fibrelor naturale, vorbim de bumbac, de in, de lână, pentru că îți oferă un confort termic foarte bun. Vara purtăm in și avem o respirabilitate mai mare, iarna purtăm o lână mai groasă, un cașmir și avem un confort termic bun, ne ține de cald, cum ne place să spunem. Dar și în zona de fibre, lucrurile au evoluat și acum sunt inclusiv fibre tehnice, ca să nu le spunem sintetice, că sintetic duce într-o zonă negativă așa și ieftină. Exact, acolo vreau să ajung. Sunt fibre tehnice care cumva imită toate proprietățile fibrelor naturale și oferă niște avantaje în plus. Vorbim aici de confort fiind mai stretch, adică mai elastice. Vorbim de respirabilitate, vorbim de faptul că se pot spăla, de exemplu, la mașina de spălat pentru rapiditate. Adică și în domeniul tailoring-ului inovația continuă și lucrurile se schimbă, bineînțeles, către o direcție pozitivă, dar noi credem că fibrele naturale rămân în continuare baza și probabil sunt folosite în proporție de cel puțin 90% în continuare de brandurile premium care oferă calitate. Acum, de la tricou de 10 lei de prin, nu știu, Bershka, H&M, până la o geacă super tehnică de 1400 de euro pe care am văzut-o recent de la un brand, Arc'teryx. Da. Cred că ai auzit de ei. Da. E o distanță mare. Și nici bumbacul nu-i tot la fel, peste tot. Adică ajută un pic pe cei ca mine, care de cele mai multe ori nu sunt atrași de mersul la cumpărături. Da.
să înțeleagă care e diferența între fibre naturale de bumbac ieftin și de ce anumite tricouri de bumbac costă și peste 50, 60, 70 de euro. Acum nu vorbesc de alea neapărat de designer, care mi se pare aberant că am văzut tricouri de 200, 250, 700 la anumite branduri. Hai să zicem că acolo deja te duci într-o zonă de designer. E o zonă de designer, e o zonă de statut, să nu uităm că întotdeauna în componența unui produs vorbim de ce intră în el tehnic și modul în care este fabricat, iar apoi componența de branding care îți oferă mai degrabă un feeling, uneori un statut și nu mai are legătură neapărat cu proprietățile tehnice efective ale acelui produs. Pe mine mă interesează partea aia mai, ce înseamnă calitate intrinsecă dincolo de brand. Nu-mi pasă chiar atât de mult de brandul de pe produsul ăla dacă materialul este de bună calitate, adică dacă răspunde la dorințele mele. Și atunci, hai să încercăm să lămurim astea câteva lucruri. Cum fac să-mi dau seama dacă un bumbac este ieftin sau e de calitate? Dacă e prea ieftin sau dacă este ce trebuie? Da, nu e ușor dacă nu ești cumva din domeniu și n-ai studiat chestia asta. În domeniul în care activăm noi, sunt anumite branduri care sunt deja validate și care vând aceste țesături și atunci ne e ușor să facem alegerea discutând direct cu ei, o garanție a calității, că de fapt brandurile astea înseamnă garanția calității. Vorbim de Albini, Thomas Mason, sunt niște branduri preponderent din Italia sau din Marea Britanie. Lista e mai lungă, nu sunt doar 2-3. În principiu lucrăm cu undeva între 15 și 20 de supplier pe zona de țesături, atât pe partea de costume, sacouri, cât și pe partea de cămăși. Și ei vin cu garanția calității, cu o istorie, vin cu niște locuri, niște fabrici unde procesează într-un mod modern și sustenabil și atunci s-a rezolvat problema de alegere. Nu trebuie să mergem direct la sursă să facem noi alegerile respective, ci le fac niște parteneri foarte solizi pentru noi. Dar în esență ai planta aia de bumbac, care săraca trebuie să producă floarea, trebuie să culegi fibra și fibra aceea trebuie procesată și în momentul ăla apar diferențele, în câte înțeleg. Că bumbacul la bază e cam același. Da. Ce se schimbă? Unde apare diferența? Unde se schimbă calitatea? Unde se pierde și unde se câștigă calitate în exploatarea asta? Încă o dată, încerc să înțeleg de ce tricourile alea ieftine sunt atât de ieftine și de ce un alt tricou poate să coste de sute de ori mai mult. Bineînțeles, în prelucrarea, dacă vorbim de bumbac, că l-am luat ca și exemplu, în prelucrarea lui vorbim și aici de finețe, de rezistență, de nuanțe și atunci toate lucrurile astea ridică costul efectiv al metrului de bumbac textil. Acum, de ce anumite produse sunt foarte ieftine, vorbim și de modul în care sunt ele produse. Dacă sunt produse în țări de lumea a treia, unde sunt implicați și plătiți foarte prost oamenii și sunt implicați inclusiv copiii, de acolo vine foarte mult costul redus și mai e și componența de volum. La volume foarte mari, întotdeauna prețul de producție va fi mai mic. Dar eu nu reușesc să înțeleg cum fac ei să ajungă la prețurile alea chiar atât de mici, adică înțeleg că plătesc foarte prost munca, e la limita sclaviei ce fac ei acolo, da? Sweatshops, că de acolo vine numele, de la locuri în care oamenii transpiră muncind în niște condiții infernale. Dar la bază tot niște bumbachi. Da, dar depinde și de unde e recoltat, depinde când a fost recoltat, care au fost costurile, vorbim deja foarte deep de o zonă de producție pe care noi personal nu o controlăm foarte bine, o validăm prin partenerii pe care îi avem, dar ca și în agricultură, nu contează care e costul terenului sau chiria, arenda, apoi contează cu ce utilaje, cu ce oameni a fost prelucrat acel teren și de acolo iese costul final al produsului. Hai să luăm un pic mai concret. Ai fi dispus să-mi zici cam care sunt prețurile angro pentru materialele astea? Pentru materialele, spre exemplu, să luăm bumbacul în cazul ăsta. Când voi aprovizionați, cam la ce prețuri găsești? Da, n-aș vrea să intrăm foarte mult în detalii de costuri, dar pot spune că un bumbac bun pentru o cămașă bărbătească premium costă undeva între 20 și 50 de euro metru. Da. Ok, și cam câți metri intră la o cămașă? Undeva spre 2 metri. 1,9, 1,8. Deci la o cămașă, varianta de jos de unde începeți voi, începe de la 20 de euro, deci ar fi undeva la vreo 30-40 de euro doar materialul. Doar materialul, da. Okay. Cel puțin, da. Și de câte ori mai ieftin este atunci materialul în care se fac tricourile astea de duzină?
poate să fie și sub €1 pe metru ca și cost. E o zonă pe care n-am studiat-o, dar costurile sunt mult mai mici, adică întotdeauna putem Dar găsi... de ce nu vă interesa chestia aia? Pentru că toți oamenii care fac business și tu ești un om de business, Da. vor să-și maximizeze profitul. De ce nu vă uitați și la materialele astea? Ce le descalifică atât de repede? Pentru că noi ne-am poziționat încă de la începutul business-ului într-o zonă premium și atunci ținem foarte mult la calitate. Și ce facem este să dăm delete variantelor care nu ne interesează, adică optimizarea de cost merge până într-un punct în care nu vrem să alterăm calitatea. Și atunci nici măcar nu ne uităm în zona respectivă pentru că ne păstrăm focusul pe ceea ce facem noi. Fie că vorbim de zona de cămăși, de costume, de zona de pantofi, avem suficient de studiat acolo și de muncit cu partenerii noștri, astfel încât să oferim un produs bun și o experiență bună clientului. Acum, asta era o întrebare capcană, pentru că eu am pățit chestia asta. Până să încep să lucrez cu voi, îmi cumpăram de cele mai multe ori de la Raft, de la o marcă unde știam că mi se potrivesc. S-a mai schimbat un pic măsurile, mai greu, acum nu mi se mai potrivesc toate de la ei, dar era un brand italian, destul de respectat, de la care știam că întotdeauna mă duc la sigur. Păi și am intrat în magazin. Acum vreo 3 ani, 3 sau 4 ani, și am văzut dintr-o dată că aveau un tricou de 20 și ceva de euro. Și am zis, nu se poate, e prea ieftin pentru marca asta. Că mi-au puține și le folosesc foarte multă vreme. Și îmi trebuia ceva mai fin pentru un eveniment, o treabă de genul ăsta și am zis, hai că le iau de la ei. Ce am observat este că și ăla a fost momentul în care s-a stricat magia cu marca respectivă. Am luat tricoul ăla, l-am purtat o dată de 2 ori la niște ocazii și după aceea am început să le port zi de zi și după vreo 10 purtări s-au deformat. După încă o vreme s-au deformat și mai mult, nu mai aveau nicio formă, erau pătrate așa strâmbe, după care s-au lărgit de tot și în cele din urmă le-am transformat în tricouri de dormit până s-au rupt. Cam așa fac toți bărbații. Deci nu sunt singur, nu? Asta e ciclul de viață. Da, ciclul de viață sau haine de mers la țară, cum se spune. Da. Eu am niște tricouri de dormit de la niște firme foarte așa, pe care le port ca un reminder că atunci când m-am dus la o marcă care trebuie să fie o garanție a calității și am cumpărat cel mai ieftin tricou din magazin sperând că va păstra calitatea mărcii, m-am păcălit. Se întâmplă uneori chestia asta când brandurile încearcă să muște mai mult din piață decât e cazul. Când pleci de la poziționarea ta, unde te pricepi și vrei să acoperi mai multe segmente, aș spune cumva că te lăcomești. Da, întotdeauna ne dorim creștere și creșterea trebuie să vină de undeva. Și mi se pare o greșeală, pentru că oamenii simt și uite, ca și în cazul tău, s-ar putea ca din cauza acelui tricou sau acelor tricouri să nu mai cumperi nici produsul de bază de care erai foarte mulțumit înainte. Cămășile lor erau excelente. Da, dar pentru o experiență proastă cu un produs, renunți și la restul produselor și practic renunți la brand. Și asta mi se pare o greșeală. Noi încercăm să rămânem în zona în care ne pricepem. Nu înseamnă că nu facem experimente, dar le facem cu grijă și tot așa. Filtrăm foarte bine tot ce înseamnă calitate, confort și fiind aproape de client, adică poate dacă brandul respectiv ți-ar fi cerut părerea, cum a fost tricoul, cum ți s-a părut și tu fiind nemulțumit ai fi dat un feedback și i-ar fi rezolvat situația respectivă, eu cred că relația cu brandul n-ar fi fost la fel de mult alterată. Mai am acum și un de fapt aici e secretul, da. Odată într-un brand ai partea de produs și apoi ai partea de experiență și ele trebuie să meargă mână în mână. Pentru că până la urmă produsele pot avea probleme, da? Mie îmi place să compar foarte mult cu industria auto. Când alegi o mașină, indiferent cât de scumpă e, poți să ai o problemă cu ea. Nu înseamnă că dacă a fost scumpă sau dacă sunt elemente de calitate, nu sunt probleme. Da. Așa e și în cazul hainelor. Contează cum răspundem când apar acele situații și acele probleme. Și aici e, de fapt, relația cu brandul, validarea și experiența pe care o trăiești ca și client. Așa este, dar mai e o chestie. Noi bărbații, cel puțin în cazul meu și s-ar putea să mai recunoască și alții în asta, noi, relațiile perfecte cu bărbați sunt cele în care nu trebuie să vorbești cu ei. Adică dacă știu că am cumpărat de fiecare dată și de fiecare dată a fost bine, doar nu mă enerva. Nu mă fă să bat drumul de pomană, nu mă lua de la treaba mea pentru un defect după ce am cumpărat ceva de la un loc de unde aveam încredere.
La fel am mai zis chestia asta și la bănci. Cea mai bună relație cu banca este acolo unde nu vezi banca niciodată. Să meargă. Da. Am mai pățit însă recent o chestie cu niște încălțări. Mi-am luat niște de canvas, e la modă canvasul, de la o marcă foarte respectată și am zis, dacă e de la brandul ăsta, sigur e de calitate. S-au rupt. S-a rupt într-o margine când mă încălțam cu ei și am zis, stai puțin, este inadmisibil pentru o marcă de top să facă, deci și mărcile mari mai fac greșeli. Greșeala cea mai mare însă este că într-adevăr nu există un mecanism ăsta, dacă s-a întâmplat ceva, spune-ne, ca să reparăm chestia aia. Și chestia asta, unii ca mine, eu, spre exemplu, sunt foarte fidel pe termen foarte lung mărcilor care mă îmbrac. Pe parcursul ultimilor 20 de ani, abia dacă am schimbat câteva mărci. Dar odată ce mi se întâmplă o chestie de genul ăsta, sunt șanse mari să mă piardă. Și atunci mă voi duce la o altă marcă care trebuie poate îmi câștigă încrederea, dar la fel de ușor mi-o poate pierde. Da, așa e, ce spui este adevărat, doar că din nou revin și la partea de feedback. În ziua de azi, cu tot ce înseamnă social media, mijloace moderne de comunicare, feedback-ul poate fi luat mult mai ușor, nu mai e ca pe vremuri, nu știu, făceai niște cumpărături de la un magazin, erai total deconectat apoi de respectivul magazin și brand. Acum există foarte rapid review-uri, feedback în social media și tot și cumva brandul ar trebui să afle dacă e o problemă și să o rezolve cu Eu aș pune o etichetă cu un QR cod, caută-ne dacă n-a fost bun. Da, o idee bună. Uite o idee. Te-ai zis-o acum, o aude toată piața și o poate o implementează nu cred că au mai curaj. multe branduri. nu cred că au curaj. Că mamă ce și-ar auzi, pentru că noi bărbații suntem greu de urnit. Dar odată ce ne enervează ceva, sigur ne scoți. Să știi că în ultima perioadă clienții au curajul să fie mult mai vocali. Uneori sunt chiar ușor exagerați în acordarea de steluțe pe Google sau pe Facebook. Hai că vă stați bine, am văzut. Stăm bine, dar 4, mă refer 4, la 9, criteriul de evaluare. Adică eu sunt un tip rațional așa și cu o gândire matematică. Am și terminat facultatea de informatică. Și mi se pare absurd ca pentru o mică parte din proces, în loc de 5 stele să acorzi una, adică poți fi mai realist, să acorzi 3-4, explicând motivul și așa îi ajuți și pe ceilalți. Dacă când ești foarte supărat pe o bucățică, tin să alterezi și ce vor citi ulterior ceilalți utilizatori. Slavă Domnului că aveți multe sute de review-uri de 5 stele. Vă ajută chestia asta. Sunt muncite și ne pasă, adică nu e doar o vorbă, ne pasă de relația cu clientul. Nu te-am auzit ce să vă lăudăm, pentru că categorii. Business-ul e deja pe piață de mai mult de 10 ani, nu? 14 mai exact, da. Așa. Că am văzut primele interviuri de prin 2011 în legătură cu asta. Fă un pic de istorie al brandului ăsta și explicăm cât de complicat este să faci un business de haine într-o țară postcomunistă. Da, păi hai să ne întoarcem atunci un pic în 2010. Businessul în industria vestimentară a fost cumva o întâmplare. Nici eu, nici asociatul meu, Marius Dan, nu avem background în povestea asta. În schimb, amândoi am fost antreprenori, așa, pur sânge, n-am fost angajați niciodată. Serios? Și, da, și acesta deci a fost... tu n-ai avut carte de muncă nicăieri? Am carte de muncă la business-ul Tudor, dar n-am fost angajat... Dar ți-ai făcut contract de muncă? Da, am și poziția de, cum spunem, internațional CEO, în România spunem director general și am pensia cât de cât asigurată, e ok. Tu chiar speri la pensia aia, ai curaj. Da, nu sperăm, dar așa e corect și așa e normal. Da. Revenind 2010, ideea a fost văzută în Marea Britanie. Asociatul meu lucra în turism, avea o agenție de turism și într-o discuție cu cineva în Marea Britanie care activa în domeniul tailoringului, i s-a părut interesantă ideea. Revenind în România, noi ne știam dintr-o organizație studențească și am început să povestim pe subiect. Și ni s-a părut interesant, deși nu aveam din nou background, eu personal nici nu mă îmbrăcam foarte bine, aș putea spune, ca orice bărbat acolo, blugi, un tricou, o cămașă.
Blugi, tricou, cămașă, cam aia e. Și ce m-a atras, din nou poate cu gândirea asta matematică și gândindu-mă la modularizare, mi s-a părut interesant procesul de personalizare, adică aveai niște haine făcute pentru tine, pe măsurile tale și cu niște elemente, cu niște detalii unice. Vorbim de inițiale, căptușeală, nasturi. Ca atunci când, revin din nou la industria auto, ca atunci când alegi o mașină și o configurezi, cam așa e și cu hainele. Și asta m-a atras inițial. N-am făcut-o pe bază de super business plan, pe super analiză, a fost ceva mai la nivel de intuiție. Dar cine avea strategie de business atunci? Se mai învăța la școală. Acum nu știu cât de bune erau strategiile. Dar Ce școală? Zi-mi ce școală ai terminat? Eu am terminat informatică la Universitatea București și am făcut mai târziu un master la ASE, la FABIZ, Business Administration. Exact. Lasă, că să fie. Dar zi-mi un pic, te-a ajutat ce ai învățat în ASE în legătură cu business-ul tău? Sincer. În ASE era un mic decalaj cu privire la ceea ce învățai și ceea ce era în real life. Adică eu făceam marketing, făceam campanii de remarketing în Google, abia apăruse tehnologia asta și la facultate vorbeam de niște campanii din anii 90 pe bază de afișe la o companie de producea mașini de spălat sau ceva de genul. Și era destul de plictisitor să vii din real life, să vii din ce funcționează în prezent și să studiezi niște lucruri care sunt perimat. Dar eu sunt adeptul cumva învățării structurate și mi se pare că școala e în continuare importantă ca să te ajute să te disciplinezi și să atingi niște obiective. Da? Până la urmă examenele sau diploma sunt un obiectiv. Fie că îți place, fie că nu îți place, cumva trebuie să lucrezi să îndeplinești obiectivul respectiv. Așa. Și asta s-a întâmplat și în cei 14 ani de Tudor, mereu când am angajat colegi care nu terminaseră studiile, nici n-au ajuns să performeze foarte mult, pentru că la un moment dat când devenea ceva mai greu sau ceva mai neplăcut, renunțau. Păi e mai ușor să renunți decât să reziști. Da, și mi se pare că ăsta e un lucru pe care încă ți-l dă, nu știu, facultatea, masteratul. Dar cu toate astea e loc de îmbunătățit la programă și aici ți-aș da doar 2 exemple scurte dacă tot vorbim un pic de educație, pentru că am niște feedback foarte interesant din piață, ca să folosesc un eufemism. Pe de o parte, am oameni din facultăți care îmi spun așa, zice, fii atent, zice, noi predăm chestii la facultate, dar nu-ți recomand neapărat să le aplici pentru că nu-ți garantez că o să faci bani din ele. Asta este cea mai sinceră afirmație pe care am auzit-o din ASE. Da? Nu mă pune să-ți conduc business-ul, că îl duc la faliment. Da, uite, sunt și exemple pozitive. Eu din 2018 sunt mentor la The Entrepreneurship Academy, o facultate privată cu acreditare în Olanda, unde efectiv studenții au SRL-uri și fac business și ca să treacă dintr-un an în altul au nevoie de o anumită performanță economică, de un anumit profit ca să treacă dintr-un an în altul. Deci lucrurile se schimbă, e vorba doar de alegere, de opțiuni. Asta e problema. Este exact ce ai zis tu, că una este să predai chestii de acum 15-20 de ani când s-a făcut programa și să profesorii aia să nu se mai actualizeze și să nu activeze în industria pentru care fac educație, și alta este să introduci în timp real în procesul de educație uneltele și tehnologiile noi. Și citeam o chestie săptămâna trecută despre de ce este în continuare atât de relevantă, spre exemplu, Universitatea de la Stanford. În Stanford se introduc în educație modelele de limbaj în timp ce sunt produse în OpenAI, în Anthropic, în toate companiile astea, startup-urile care fac inteligența artificială. Plus că sunt foarte aproape de companiile care activează în domeniile respective și vin oameni ca mentor, aproape ca departe profesor. Mi se pare relativ, că poți să fii aproape și în București. Nu ca distanță, nu, aproape ca mindset. Exact. Adică există o colaborare foarte bună între facultățile de top și companii, plus network-ul care este extrem de valoros. Revenind la poveste, că am sărit un pic, e interesant și cum și unde a luat naștere business-ul Tudor. A luat naștere mai exact în primul hub de business tech din București, se numea Bucharest Hub în 2010, era făcut de Seed Money.
o investiție din partea unor spanioli care au luat o vilă în zona Unirii, o vilă somptoasă de vreo 3 milioane de euro, care arăta spectaculos și acolo au făcut un hub și mai multe birouri și aveau sediu, mai multe companii și aveau sediu acolo. Întâmplător și asociatul meu Marius avea agenția de turism, iar eu administram o cafenea în incinta hub-ului, care a fost tot un proiect antreprenorial și pe care l-am făcut ca să ne împrietenim, eu și cu asociatul de atunci, Sabin, l-am făcut ca să ne împrietenim cu cei care dețineau fondul de investiții și activau în zona asta de tech. Eu fiind cu informatica, Sabin avea o agenție de web design. Ce combinație! Da, antreprenoriatul e așa un salt dintr-un punct în altul, dar la final se leagă lucrurile, știi? Mă, eu aș zice că e fix pe dos. Tu crezi că te apuci cu un plan, dar o să-ți dicteze piața unde ajungi. Da, și cumva având perseverență, insistând în domeniu, lucrurile se leagă la un moment dat. Și stând acolo la cafenea, am avut ocazia să vorbesc foarte mult cu Marius de acest proiect și să-l și începem și am și avut birou prima dată în Demisol, acolo, în Bucharest Hub. Și partea frumoasă este că atunci când veneau clienții, era vorba de o vilă de 3 milioane de euro, ei nu știau că acolo nu e doar sediul nostru și îi primeam într-o sală de conferințe care arăta spectaculos, într-un birou cu masă mare, lemn, marmură, adică era un hacking pe care din întâmplare am putut să-l folosim atunci la început și ne-a ajutat. După aia Hack it till you make it. Da, e o vorbă nouă asta și mai pozitivă decât aia cu fake it, știi? Nu trebuie să o strici acum. După aia ne-am mutat într-un sediu în zona Cotroceni, într-o casă bătrânească, unde nu arăta la fel de bine, dar avea mai mult spațiu, pentru că devenise o nevoie spațiu. Locuiam o bătrânică la etaj, casa era destul de dărăpânată, încălzirea nu mergea bine, iarna lucram cu geaca pe noi. Da, dar erai Cotroceni. Era startup-ul ăla adevărat. Ziceai Cotroceni, dar real așa era. Păi adevărul e că zici Cotroceni și mai pui o haină pe tine. Nu? Iarna. Și mai vinzi și un palton. Și atunci a fost un moment în care noi am avut un declic. Am reușit să apărem în anumite ziare și reviste în baza unui program care susținea antreprenorii la început de drum și au început să apară niște clienți acolo în fața casei cu șofer, cu mașini scumpe, îi așteptau 2 ore cu motorul pornit iarna și atunci noi ne-am dat seama că suntem într-un joc mai mare și că nu suntem suficient de pregătiți pentru că produsul nostru era poziționat într-o zonă medie, adică vindeam cred că undeva între 800 de lei și 1200 de lei un produs. Ce înseamnă un asta? costum. Un costum care nu era la nivel top de calitate, era într-o zonă average, într-o zonă de medie. Și venind acești clienți foarte sofisticați și care aveau și niște așteptări foarte mari, ne-am dat seama că noi de fapt trebuie să ne ducem într-o zonă mai premium, într-o zonă mult mai calitativă la nivel de produs și serviciu. Atunci ofeream o cafea la filtru clienților și ne-am dat seama că așteptările lor erau mult mai mari și atunci am schimbat poziționarea și am început să lucrăm cu materiale mai bune, să căutăm producători și parteneri mai buni și să ridicăm nivelul. Și ulterior am început să ne mutăm și cu showroom-ul undeva în zona Tineretului, după aia în hotelul Hilton, unde ne-a ajutat foarte mult ca și branding, să fim poziționați acolo și să ne extindem și în țară. Acum, povestea e foarte lungă, putem să stăm 5 ore la discuție. Ce a fost important, că nu am avut un plan inițial, dar am avut o viziune, cumva, chiar dacă eram 3 tineri, la început am fost 3 și după 1 an și jumătate am rămas doar 2. Chiar dacă eram niște tineri de 20 și un pic de ani, noi aveam partea de viziune în care ziceam, o să creștem, o să ajungem lider național, o să ieșim cumva și în afara țării. Nu știam exact cum, dar aveam perspectiva aia, știi? Visul ăla, băi, vreau să plec în America. Cum? Nu știu. Visul e undeva pe perete, știi? Și de fapt aia a fost strategia de business, pentru că mereu am reinvestit profitul, am lucrat cu cash flow astfel încât să creștem și să dezvoltăm gama de produse. Asta. Cum îi zice când toți zici că o să fac chestia asta, merg acolo, nu zici că vreau asta, o să fac asta și până la data se numește enunțare, nu are o chestie în asta? Nu știu exact dar termenul. e o chestie
psihoneuro, nu știu cum, în înseamnă care că noi am făcut-o așa, by default, nu pe baza unor studii. Deci aia cu hack it till you make it cred că se potrivește la voi. Da, pe parcurs au fost și niște povești drăguțe sau nu știu, lucrurile s-au legat foarte, foarte frumos în favoarea noastră. Îți dădeam exemplu hotelul Hilton. Că e ușor să povestești, am fost în Hilton, dar cum? Că eram un startup, n-aveam super Exact. bugete. Întâmplător, l-am avut client pe directorul de atunci de la Hilton, care era un cetățean străin. Era foarte mulțumit de ce făceam noi. E cel care mergea cu Bentley-ul ăla? Nu, povestea cu Bentley e alta. Era o doamnă, o moștenitoare a unui imperiu care avea un apartament pe termen lung luat în Hilton. Ea era posesoarea Bentley-ului, care sta mulți ani și stătea o parte la Hilton și o parte în afara țării. Revenind, îmbrăcându-l pe el și fiind foarte mulțumit, ne-a oferit oportunitatea să ne luăm un mic birou în Hilton la etajul 1. Era un birou de 10 metri pătrați, dar nu conta, pentru că noi l-am luat cu un buget foarte ok și clienții când veneau acolo nici nu-și dădeau seama că ei stau în 10 metri pătrați. Ei intrau în lobby, era un hotel spectaculos. Mie mi-a fost și rușine când am intrat prima dată acolo, pentru că nu era din lumea mea. Adică... Acum, hai să fim serioși, când intri în Hilton deja zici că ai ajuns în străinătate. Da. Și astăzi. Și astăzi acum s-au mai schimbat, da, și brandul și numele, ca să nu facem confuzii la nivel de hotel. Acum Intercontinental acum. Este acum Inter? Intercontinental, da. Deci s-a schimbat din Atene Palace în Hilton și din Hilton? E Atene Palace Intercontinental acum. Da. Nu mai avem showroom-ul acolo, nu știu în detaliu toate schimbările, dar revenind, oamenii nu-și dădeau seama că noi de fapt avem un spațiu micuț și că suntem un brand micuț. Am crescut foarte mult în ochii lor. Și după câteva luni de stat în acel birou, a apărut oportunitatea tot prin directorul hotelului să luăm un spațiu mai mare și cu vitrină stradală. Și atunci a fost un moment în care brandul s-a poziționat foarte bine, pentru că eram cu un hotel de 5 stele. Foarte multă lume credea că am venit din Marea Britanie, nici măcar nu-și dădeau seama că e un brand românesc. Și a fost un punct de creștere. Când auzi Tudor sună așa și britanic un pic. Păi și numele vine din Marea Britanie, de la dinastia Tudorilor. Pe nimeni din echipă nu cheamă Tudor, dar suntem ok. Dacă clienții ne zic, tu ești Tudor. Nu te dea de gol. Păi, te ascultăm acum acest hack it till you make it îmi place pentru că dă o speranță că se poate porni și de jos și fără un background neapărat într-un domeniu și se pot face lucruri. Că, uite, ce înseamnă de jos? Am mai avut discuția asta cu mai mulți invitați. Cât de jos, din punct de vedere financiar, ai plecat? Acum vremurile să ținem cont și de timing. Investiția noastră nici măcar n-a fost cumulată inițială, a fost de sub 5.000 de euro. Startul, da? Nu vreau să fiu absurd, în ziua de azi nu se mai poate la fel, au trecut niște ani, au trecut vreo 14 ani, nu se mai poate să începi cu 5.000 de euro. Da, cu 10, cu 20, cu Probabil. 50? Acum depinde și de domeniu. Dacă identifici un domeniu care începe să crească, care prinde, da, poți și cu niște bugete mai mici, cu siguranță, dar nu cu 5, adică nu vreau să dau false speranțe. Dar astăzi, uitându-te înapoi după 15 ani, 14 ani, așa? Ce anume? De la 5.000, câte zerouri ai pus după? Ca investiție sau ca cifră de afaceri? Bună întrebare. Amândouă. Sau ca valuation al business-ului? Toate trei. Da, nu știu, ca cifră de afaceri pot să zic că suntem aproape de 4 milioane de euro. Valuation-ul se face doar când ai o tranzacție, dar cu siguranță a fost cea mai bună, să spunem, investiție pe care 800x în 14 ani. Da. Apoi a urmat extinderea națională, deci, cum spuneam, de la Hilton am deschis prima dată Clujul în 2013 și Timișoara în 2014 și acolo niște povești cu Heirup, cu plecat cu mașina, fără showroom, prima dată cu 2 clienți pe care am găsit din LinkedIn. După aia a crescut numărul ăla de clienți până când am strâns o masă critică, am început să facem evenimente acolo, după aia am luat un mic showroom și am început acolo. Că mereu am făcut pași din ăștia mici, safe, neavând nici buget în spate, a fost mereu un risc foarte calculat, pe care nu prea ți-l mai permiți astăzi. Dacă intri într-un domeniu nou și lucrurile funcționează, azi trebuie să accelerezi mai mult, pentru că imediat vine competiția, sunt foarte mulți bani în piață,
Nouă la început nu ne dădea nimeni șanse de reușită, așa că nimeni nu se complica să intre în domeniu, știi? Cumva ziceau, nu o să meargă asta. Cum? Costume, comand? Nu funcționează. Sunt în mall-uri, nicio șansă. Și uite așa, cu acest nicio șansă, noi vreo 3 ani de zile am tot pivotat, am tot încercat, până ne-am dat seama cum funcționează jucăria. Și apoi am reușit să creștem și când oamenii au început să vadă și piața a început să vadă că stai că nu e chiar așa, că pare un trend de viitor, eram deja bine înrădăcinați și n-a fost atât de ușor pentru concurență să muște din piață. Pentru că astăzi e o concurență mare, e un domeniu care a crescut și crește și la nivel internațional. Da. E competiție un trend pe la croitorie, pe made to measure la bărbați în România? Da. Pentru că credeam că după pandemie toți bărbații sunt în pantaloni scurți și tricou. Putem să vorbim și de pandemie, că așa credea toată lumea, dar s-a întâmplat invers în pandemie. După ce oamenii au stat ascunși și nu au avut grijă de vestimentație, de cum arată, au stat închiși în case, a fost efectul invers. Oamenii au zis, am o viață de trăit, vreau să mă îmbrac bine, vreau să arăt bine, să mă duc la sală. Că pe stradă toată lumea pare pe lejer. În zona, stai așa un pic, să mă îmbrac bine nu înseamnă că nu mă îmbrac lejer. Pentru că aici pandemia într-adevăr a avut un efect. Nu v-am văzut să vindeți traininguri. Nu traininguri, dar tricouri polo, zona de safari jacket sau jachete din material foarte bun. Dar cum era aia de mai sport. Aia cu muștar. Zona de jeans a crescut mult, încălțămintea mai lejeră, loafers, mockflex. Ok. Deci există un segment de clientelă la care voi ați reușit să ajungeți. Dar sunt tare curios dacă vedeți și o dezvoltare a acestui segment, pentru că, încă o dată, tentația este mare să te duci într-un magazin de brand, să pui ceva, să se vadă și marca, să fie și de oarecare calitate, că atunci când dai bani mulți, trebuie să fie măcar de o calitate. Pe lângă trendul ăsta de custom, pe măsura ta și personalizat, mai este un trend în rândul clienților premium, care nu e un trend neapărat, e un stil de viață și anume un quiet luxury. Adică cumperi niște produse unde nu se vede neapărat marca, fără logo-uri la vedere, fără alte embleme și etichete, de foarte bună calitate și le cumperi pentru tine. Tu ești deja realizat, deja ai ajuns într-un punct în carieră, nu mai vrei să le arăți celorlalți, uite că pot. Că de fapt brandurile care sunt foarte vizibile, cu pattern, cu logo, ce fac? Arată celorlalți că uite am reușit și eu, da? Am făcut niște bani, am reușit. Da, sunt și eu aici. De-aia în România și mașinile e o piață foarte puternică și avem mașini foarte scumpe pe stradă, tot de multe ori din motivul ăsta. A arăta, uite, am reușit, uite, merge bine, știi? Okay. În străinătate o să vezi foarte mulți milionari, miliardari care merg cu mașini mult mai basic decât găsești la noi pe stradă. Și în România, având peste 10.000 de clienți, am întâlnit clienți care erau multimilionari și mergeau cu mașini basic, cu un șofer, cu... Dă-mi un exemplu. De mașină? Skoda Octavia. O mașină corectă. Da, și vine un magazin, îți cumpără de 15-20 de mii de euro și se dă jos dintr-o Skoda Octavia cu șofer și nu știe nimeni. Nu-l vezi în ziare, nu... Și sunt foarte mulți. Și de multe ori efectul invers la, nu știu, oameni pe care îi vezi ca fiind foarte expuși și care par foarte înstăriți, să fie foarte atenți la bugete sau să nu cumpere deloc pentru că li se pare prea mult. Sunt toate tipurile de clienți. Da, sunt convins. În piață. Eu am rămas uimit să văd undeva aici în apropiere de noi, în Băneasa, la parterul unui bloc comunist, pe un loc de parcare, tras un Rolls. Asta mi se pare maximum. Sunt multe exemple, nu judec până la urmă. Peste asta ce aș mai pune? Ce aș mai pune la bordura la un bloc comunist? Ce ai putea să te duci mai sus de Rolls? Să mă gândeam, Bugatti de aici, să mai pluseze cineva? Ar fi ceva, da, să fie un Bugatti Veyron acolo parcat. Da, nu judecăm. Noi asta am învățat după câțiva ani de business, să nu mai judecăm partea de clienți. Mă uit pur și simplu la raportul între ce investești cu adevărat în chestiile importante, valoroase, că eu mă uit la fundamentale. Ce e fundamental? Cu toții vrem să... Știm că avem o speranță de viață limitată și viața aia vreau să o petrec, să mi-o trăiesc în niște condiții cât
nu exagerat de confortabile, dar nici prea aspre. Și atunci unde îmi pun resursele astfel încât să trăiesc o viață împlinită și suficient de confortabilă? Ce ai spus tu acum e ceva foarte complex. Tu, prin vorbele pe care le-ai spus, ai făcut practic o analiză foarte deep a vieții, a parcursului, a viitorului. 90 și ceva la sută din populație nu face asta. Pur și simplu trăiește by default, adică nu face planul, nu se gândește că vrea să trăiască într-un anumit confort, că vrea o anumită carieră. Nu, pur și simplu mulți oameni supraviețuiesc și atât. Tu nici nu știi câtă dreptate ai. Știi câți oameni trăiesc de la un salariu la altul? Din păcate, mulți. Mai mult de 3 sferturi. Aici știm foarte bine că în Și România și nu vorbesc de salariile mici. Nu vorbesc doar de salarii mici. Da. Sunt oameni care lucrează în multinaționale, sunt oameni care au și afacerile lor, nu reușesc să spargă acest ciclu al veniturilor de la unul la alta. Da. De multe ori e o lege a proporției, știi? Cheltui proporțional cu cât câștigi. Chiar trebuie? Nu, dar trebuie să investim mai mult în educație, că despre asta e vorba. La fiecare nivel. Nu putem să-i trimitem pe tot la ASE. Trimitem la The Entrepreneurship Academy. Orice fel de formă de educație financiară mi se pare valoroasă, indiferent cine o face. E atât de puțin educație financiară. Și atunci, întrebarea este, în toată povestea asta, cu felul în care cheltuim mai mult sau mai puțin eficient. Eu mă uit la eficiență, da? Pentru unii oameni, carpe diem. Da? Hai să trăiesc acum, nu mă interesează, știu că banii vin oricum luna viitoare, eu mă duc la job, ăla mă plătește, eu trăiesc cum vreau eu. Corect, nu? În setul lui de valori este în regulă. Sunt însă și oameni care se uită și zic, mi-am tot luat până acum chestii de alea, și cămașa după 2-3 spălări iarăși strâmbă pe mine. Și la fel e cu toate hainele. Am avut inclusiv experiențe, a trebuit să-mi fac, că am avut niște ocazii, niște evenimente la care să mai fac și un sacou. Și am fost la cineva care făcea made to measure și a întârziat atât de mult ziua de probă, încât cu 2 zile înainte de eveniment, când să-mi bag, nu-mi trecea mâna. Și de ce nu trecea mâna? Era căptușeala cu sută răsucit. Și am zis, nu. Și atunci, efectiv, am tăiat cu foarfeca căptușeala ca să mă duc la eveniment, că nu mai avea timp să mi-o facă. Da. Și eram naș. Din păcate, exemplele astea negative și experiențele negative strică cumva și piața, pentru că dacă cineva nu își face treaba bine, clientul asociază întreaga piață cu experiența respectivă. Dar avantajul în zona asta de made to measure este că tu poți să-ți construiești o garderobă împreună cu un consilier vestimentar din echipă, în care tu spui ce port eu de obicei zi de zi, ce port la birou, ce port la evenimente și construiești. Și chiar dacă aparent fiecare piesă are un buget peste medie, când privești ca un pachet, ca o investiție și fiind produse de calitate durează mai mult, in the end e și un deal bun, e și un raport bun calitate-preț, știi? Pentru că elimini zona aia de cumpărat la impuls. Da. Sunt foarte multe cazuri în care noi ca oameni cumpărăm doar că am văzut că e un preț tăiat acolo și ne dăm seama după aia că produsul respectiv nu ne place, nu ne vine bine și ajungem să nu-l purtăm, umple dressing-ul degeaba. Dacă eliminăm lucrurile alea și de fapt avem o construcție a unei garderobe care ne place, ne vine foarte bine și știm pentru ce o folosim, pentru birou, pentru eveniment, pentru zi, pentru seară, lucrurile sunt mult mai eficiente. Și, de fapt, aici intrăm și într-un mecanism în care oamenii ar trebui să aibă grijă așa de dulap, de dressing și să-l mai curețe din când în când. Ne-am făcut un detox de genul ăsta. A venit o prietenă de-a Lorenei, a intrat acolo și au dispărut prima oară un sfert, după aia încă un sfert, după aia mi-a zis, dacă intru aici mai dispar încă 3 sferturi. Și am avut o revelație. Mă uitam cum le scotea de acolo, eu eram atașat cu etichetele alea de care zici tu, că le-am luat și mi-au plăcut și am zis că o să le port eu. Aveam chestii pe care nu le făcusem niciodată. Exact. Încă mai am câteva. Că nu m-am putut detașa de ele. Dar pur și simplu mi-a zis, pune-le pe tine și o să vezi că nu îți stau. Nu stau bine. Pentru că în realitate, mai ales la bărbații e valabil lucrul ăsta, la mine e clar sigur, habar n-am să mă îmbrac. Adică eu mă bazez pe voi, mă bazez pe Lorena. Dacă ar fi după mine, tricou negru, Steve Jobs.
Da, bine, și mitul ăsta cu Steve Jobs și Mark Zuckerberg, tricourile lor, chiar dacă sunt negre, gri sau alte culori basic, sunt de la niște branduri foarte Stai, că bine s-a poziționate. schimbat mitul. Mark Zuckerberg mai nou e pe fashion. Aha, ok. Nu știu dacă l-ai văzut. S-a apucat de sport, băiatul este ripped. Se ia după Jeff Bezos și vrea să facă niște schimbări. A avut eveniment săptămâna asta, era pe el cu un tricou, nu știu dacă era de la Louis Vuitton sau nu știu de la cine, dar era ceva super high-end, așa. Altă dată era cu tricou gri, acum băiatul este pe fashion, cu lanț la gât, cu astea. S-a schimbat. Se mai schimbă perspectivele. S-a apucat de Nu e sport. neapărat un trendsetter, dar se mai schimbă. Nu mai este doar un tocilar din ăla plictisit cu față de reptilă, acum arată a om în toată firea. Face sport și se îmbracă mai de Doamne ajută. Schimbă foarte mult percepția celorlalți. Mă uitam la el, băi, oricât de mult l-ai fi detestat înainte, după ce îl vezi că s-a lucrat, că face sport și că a pus pe el niște haine mai de Doamne ajută, nu doar niște tricouri banale, bă, te uiți altfel la el. Da, uite, ai punctat o chestie foarte interesantă. Da, în România e vorba asta, haina îl face sau nu pe om. Știi? De adevărat. E adevărat, mai ales că percepția lucrează, percepția funcționează. Într-adevăr, suntem percepuți, dacă suntem mai bine îmbrăcați, avem altă autoritate. Și atunci noi putem să folosim asta ca pe un tool. Că eu știu că pot să mă joc cu tool-ul respectiv și pot să am mai mult succes, să nu știu, semnez niște contracte, când am niște lucruri administrative, adică niște experimente pe care le-am și făcut. Mi-aduc aminte acum de, inclusiv cu parcarea. Aveam un prieten care se îmbrăca foarte lejer, pantalon scurs, tricou, știi? Și avea o mașină mult mai scumpă decât a mea. Și trebuia să ajungem la un restaurant și pe el nu l-au lăsat să parcheze în față și eu când am venit îmbrăcat la costum, chiar dacă aveam o mașină mai basic, mi-a făcut loc cel de la pază și m-a lăsat să parchez și asta se întâmplă des și în primării sau, nu știu, în zone de administrație publică, te duci într-un tricou, te iau oamenii cu, da, băiatule, ce nevoie ai, știi? Pe când dacă te duci într-un costum, bună ziua, domnule, adică se schimbă tonul vocii. Nu știu dacă e corect sau nu, cultural la noi există pattern-ul ăsta și atunci trebuie să-l folosim în favoarea noastră. Dacă știu că am un instrument care poate să mă ajute, de ce să nu-l folosesc? E încă un hack. Da, e un hack. Pentru că puțină lume înțelege că, în realitate, noi hotărâm cum ne văd ceilalți. Oamenii sunt atât de ocupați cu viețile lor încât nu stau ei să-și bată prea mult capul să te analizeze. În realitate, ei doar reacționează la tine. Asta e una dintre chestiile care pe mine m-a șocat când am ajuns să o înțeleg. Noi decidem cum vom fi percepuți de ceilalți. Tu poți să alegi să fii perceput așa cum ești tu, să fii tu în pielea ta. Sincer, n-aș avea răbdare să-mi creez o persoană, că n-aș ține minte câte chestii trebuie să stau în rol. Dar sunt oameni care au capacitatea asta, mai ales psihopații, care pot intra într-un rol și pot dicta ei audienței cum să îi perceapă. Tocmai de aceea ziceai de Steve Jobs. La Steve Jobs era o chestie recunoscută că avea, citez, o aură de distorsionare a realității. Avea capacitatea prin prezență, prin atitudine, prin felul în care vorbea, să schimbe percepția oamenilor din jurul lui și el dicta chestia asta către ei, pentru că a studiat destul de mult yoga, tot felul de chestii, ajunsese la un nivel de înțelegere a psihologiei umane, încât se dusese mult în neuroștiință empiric, fără să fi făcut școală. Da, intrase deja într-o zonă poate de manipulator, știi? Dar revenim percepția, ok, până apucă omul să spună câteva vorbe și să ai o conversație, să-ți dai seama despre el în detaliu, ce faci? Îl vezi, da? Cum arată, cum e îmbrăcat și aia e o primă percepție. Automat, dacă hainele livrează o percepție și după aia realitatea alta, nu e ok. Da. Dar nici invers, dacă faci o impresie proastă inițial, o să ia mai mult timp să convingă ulterior. Așa este. Și noi judecăm, noi ca oameni, și noi în business judecam în primii ani, făceam greșeala asta, mai ales la Hilton, mi-aduc aminte când aveam magazinul, ne uitam cine trece pragul și de multe ori vedeai, fiind și foarte mulți turiști în hotel normal, vedeai un domn în pantaloni scurți, în șlapi, aveai impresia că nu o să-și permită. Și după ce am avut niște situații cu câțiva domni care puteau să cumpere și hotelul, nu mai zic de business-ul nostru, am învățat că nu e bine să judeci și să profilezi așa de la o primă impresie și astăzi cumva echipa a înțeles, nu contează cum intră cineva îmbrăcat la noi în magazin sau cu ce mașină vine, ne purtăm la fel și livrăm aceeași experiență.
Foarte tare chestia asta. Pentru că în realitate este exact cum ai zis tu, oamenii după un anumit nivel nu mai vor să se vadă, vor să se vadă pe măsură ce urcă. Dar când ajung la destinație acolo, vor peace and quiet, vor să nu fie deranjați, să nu atragă atenție. Quiet luxury. Mie de-aia îmi place foarte mult, eu sunt pasionat de navigație cu vele și îmi place foarte mult când merg pe barcă cu oameni noi, că acolo te dezbraci de tot, adică nu mai ai partea de mașină, de casă, unde locuiești, ce business ai, locuiești într-un spațiu mic câteva zile și e vorba de calitatea umană și acolo ajungi cu adevărat să cunoști oamenii și să vezi cum reacționează, mai ales în situații de stres, dacă mai apare și o furtună sau ceva, și cum interacționează ei cu ceilalți. E un exercițiu foarte bun, care după aia mă ajută și în business. Partea asta de sailing și business. Să le vinzi chestii unor bărbați este și simplu și complicat în același timp. Pentru că bărbații au o inerție mare, decid greu, dar odată ce ei convins rămân destul de fideli, adevărat? Da, sunt mult mai fideli, mult mai ascultători. Acum depinde, unor vin însoțiți și atunci în procesul decizional contează mai mult discuția cu partenera. Altor vin singuri și echipa de consilieri îi ghidează, dar într-adevăr îi pun. Cumva bărbații vor mai puține piese, mai de calitate și o relație pe termen lung ca să își ia o problemă de pe cap, pe când doamnele iubesc procesul ăsta de shopping, de testat, de probat și e ușor diferit. Mă mai gândeam când povesteai puțin mai devreme despre partea asta că să cumpere așa, acest quiet luxury despre care vorbești tu, s-ar putea să nu fie chiar luxury, s-ar putea ca până la urmă să aibă sens din punct de vedere economic. Pentru că dacă nu-ți umpli dulapul cu o grămadă de chestii de care nu ai nevoie sau le-ai uitat pe acolo sau nu ți se potrive sau sunt de slabă calitate și le înlocuiești cu câteva produse, în loc să-ți iei 5, îți iei una. Și îți iei mai puțin și le ții pe termen mai lung. Și atunci nu mai ai nevoie de 5 dulapuri, ai nevoie doar de un dulap. Și atunci nu mai ai nevoie de un dressing, ai nevoie doar de un dulap. Și atunci, dintr-o dată, viitoarea ta casă poate să nu mai fie... De fapt, stai că dacă te însori. Dulapul va rămâne mare oricum. Nu, am observat asta și la Lorena, că și ea, pe măsură ce avansează și își înțelege mai bine stilul, petrece mult mai puțin timp în magazine. Mi-am aminte că înainte făceam acest bargain hunting. Am ajuns de câteva ori prin outlet, prin Italia, când mai aveam drum prin zonă și întotdeauna încercam să ochez ceva, dar în primii ani am luat destul de multe, după care am început să iau în ce mai puține. Acum mi s-a întâmplat ca ultimele 2 dăți să nu iau nimic, pentru că nu am găsit ceva care chiar să merite să-mi intre în garderoba de pe termen lung, pentru că nu lipsește nimic important. Da, acum e și partea asta de nevoie, cum zici tu, nu-ți lipsește nimic, dar întotdeauna vestimentația ți aduce și o zonă de plăcere și evident, de cum te simți. Întotdeauna când pui o haină nouă, când eram mici, ne cumpăram de Paște haine, ne cumpărau părinții. Da. Și era feeling-ul ăla, te simțeai mai bine, chiar dacă poate aveai haine, dar puneai pe tine o haină nouă, era un feeling plăcut și de fapt oamenii caută întotdeauna feeling-ul ăsta plăcut și el vine prin vestimentație și de-aia se întâmplă și achiziții în mod continuu. Nu neapărat că n-avem cu ce să ne îmbrăcăm, că a trecut povestea aia. Apropo de asta, cămășuța nouă, mulțumesc frumos. Cu mare drag. Dealerul meu de cămăși, Tudor. Cu mare plăcere. Chiar e foarte fain chestia asta. Apropo, e un fel de lână, nu? E un bumbac mai flaușat, așa, e ca o... Apare ca o lăniță. Da, e un flanel. Vezi? Deci nu există bumbac flanel. Nu e același bumbac. Există foarte multe feluri. Multe feluri, da. Dar asta să știi că eu le mai rotez, le mai testez de pe la voi. Asta cred că vreau să o păstrez, încă îmi place. Cu mare plăcere, normal. Nu știam că o să vreau să-mi port din nou iarăși cămăși mai des, dar e ceva când pui cămașa pe tine. Nu este doar despre percepția celorlalți, cum ziceai. E feeling-ul, începi să-ți dai seama de el, nu? Da. De interacțiunea cu un anumit material, de cum te simți când porți ceva diferit și nou. Mi-am luat la un moment dat niște cămăși albe pe care le-am tot folosit, le-am zăpăcit, pentru că îmi plăceau foarte mult și cum mă simțeam în ele, chiar și dacă n-aveam treabă, un eveniment mai special. Vine un moment în viața unui bărbat, după vreo 30 și așa mai ales, când dacă pui o cămașă albă pe tine la o pereche de blugi, zici, bă, e ceva aici.
Și începe să-ți cam placă chestia aia și dacă iei o cămașă de bună calitate, o să-ți fie mai lejeră, mai aerisită chiar decât un tricou. Categoric. E iarăși o chestie pe care nu am înțeles-o, nu am știut-o până nu am purtat. Aici mai aveam niște discuții, mai ales vara, că și eu port mult cămașă și de cele mai multe ori pantaloni lungi. Și mulți prieteni mă întrebau, băi, dar nu ți-e cald? Nu, că și pantalonii ăștia, chiar că-s lungi, contează din ce material sunt făcuți, dacă sunt dintr-o lână. Îți oferă căldură și vara nu-s potriviți, dar dacă sunt dintr-un in sau un bumbac sau un bumbac cu in, un blend, lucrurile stau total diferit și confortul e asigurat. Aș mai plusa aici. Peste vară, spre exemplu, mai ales în ultimii 2 ani, am început să favorizez o cămașă de in cu mânecă lungă în fața unui tricou. Foarte bine. Mai ales când conduc. Știi de Da, ce? pentru că soarele deranjează pe braț și uneori chiar ne bronzăm Ca tractoriștii. Exact ca tractoriștii. Bine, între noi fie vorba, mai nou tractoriștii au niște tractoare în alea cu aer condiționat. Mega tehnologizate. Sau lejer acolo. Bine, acum, iarăși, am un prieten fermier care mi-a zis, zice, vezi tu câmpurile astea, George, da, cu 3 băieți mă ocup de ele și cu drona asta, că dau drumul la tractor de pe GPS, nu e nimeni în el. Și am zis, nu cred că poți să faci chestia asta. Zice, cu cine crezi că se întâlnește pe tarla? Respectă. Deci asta cu tractoriștii deja, și tractoriștii sunt foarte bine plătiți, aia care mai lucrează. A schimbat mult anumite domenii. În zona noastră de tailoring încă e nevoie de partea aia umană, dar cred că la un moment dat vor apărea roboți care vor înlocui încet, pentru că și resursa umană se găsește din ce în ce mai greu. A făcut-o deja. Eu îți vorbesc despre cineva care administrează multe sute de hectare, deci nu una, două. Multe. Da, pe agricultură se întâmplă în ziua de azi. Nu găseam oricum și aia câțiva îi plătesc foarte bine, adică sunt puțini în oraș care au salariile lor. Multe mii de euro pe lună la unii dintre ei. Oameni cu adevărat competenți care merg pe combine în alea de sute de mii de euro valoare, da, nu riști. Corect. Dar că ziceam de cămașa cu mânecă lungă, nici nu transpiri în ea, pare mai răcoroasă și te protejează de chestia aia de pe mână cu arțul de soare, mai ales că dacă începi să te uiți așa, după o perioadă începi să observi că apar alunițele alea pe care nu ți le dorești. Da. Că se arde pielea. Și chiar nu cred că... Adică eu pe termen lung aș vrea să supraviețuiesc cu toată pielea de pe mine. Cu toții ne dorim asta, categoric. Și atunci, iar în zona asta de materiale tehnice, și m-aș mai întoarce un pic acolo, voi sunteți foarte atenți la tehnologie și la materialele noi. Dincolo de materialele astea naturale, aș intra totuși un pic în cele tehnice. Că ziceai tu că, da, într-adevăr, materialele naturale sunt cele mai bune pentru toată ziua. Dar sunt lucruri pentru care un material tehnic poate să facă diferența. Și am observat că există tricouri tehnice și care își merită banii, am descoperit asta pe pielea mea la propriu, de peste 100 de euro. Categoric. Din fibre sintetice, 100%. Acum nu înseamnă că se exclud. Uite, îți dau un exemplu de țesătură 100% din lână, dar care are un tratament la nivel de nanotehnologie, adică o peliculă foarte subțire și ajunge să-l facă cumva rezistent la lichid, nu neapărat impermeabil, dar rezistent. Vărsăm o cafea, un pahar de vin, scuturăm și a dispărut, nu intră în fibră, nu intră în profunzime. Sunt foarte bune de travel, de exemplu, nu se șifonează, pentru că e o întrebare des auzită în industria noastră, dacă se șifonează. O fibră naturală întotdeauna se va șifona. Doar dacă are un tratament sau un mod de țesere mai special, ajunge să fie mai rezistentă la șifonat. Prin tratamentul ăsta de nanotehnologie ajunge să nu se mai șifoneze la fel și ai un costum sau un sacou de travel pe care îl arunci sus la avion și îl iei pe tine și arată impecabil. Și iară partea de elasticitate, din nou. Fie un mix de lână cu elastan, fie un mod de țesere care face mult mai elastică fibra. Și atunci e un confort. Astea sunt cele mai des întâlnite întrebări. Se șifonează, da? Dacă e confortabil sau rigid, știi? Și apoi mai e criteriul ăsta de rezistență la lichide. Știi? Deci tricoul Apollo pe care l-am purtat acum la Berlin de la voi, care avea lână în el, nu se șifona și a rezistat foarte bine. Și să mai zic o chestie, în deplasare n-am avut foarte mult loc în bagaje
Și mie mi s-a părut că a putut fi purtat mai mult de o zi, fără să prindă miros. Lâna are capacitatea asta de a elibera mirosuri și de a-și revine la forma inițială. Adică dacă punem pe umeraș, mai ales un saco, de obicei tricou, ok, îl spălăm mai des, dar și tricou poate să se refacă mult mai rapid decât Mie mi-era jenă bumbac. să recunosc chestia. Mi-ar fi fost jenă să zic asta despre un tricou de bumbac. Dar nu e jenă. Am văzut niște branduri care au intrat foarte puternic pe online și chiar se lăudau cu chestia asta că nu prea trebuie să-l speli. Acum nu știu ce înseamnă acest nu prea, că totuși dacă îl porți 10-20 de zile, cred că la un moment dat se întâmplă ceva acolo. Adun furnici. Dar nu trebuia să speli imediat. Adică dacă l-ai purtat azi, mâine ai putea să-l mai iei, dacă îl pui așa pe un numeraș și L-am lăsat pe respiră. un numeraș acolo la cazare, l-am lăsat să se ventileze și după o zi, două, mă gândeam mai că îl împătură să-l pun înapoi. Și zic, bă, dai totuși să-l verific un pic. Și am băgat nasul în el. Nu mirosea tot alână a materialul ăla, n-avea nicio problemă. Nu era pătat, nu era murdar. Asta e valabil și pentru partea de sacouri sau costume, că ele, fiind fibre naturale, în primul rând își revin, după ce le porți, le pui pe umeraș și revin, adică nu mai au aspectul ăla de șifonat și elimină în mare parte și din mirosuri. Și de-aia costumele nu se duc foarte des la curățat. Asta e un sfat pe care profit să-l dau mai departe, pentru că curățătorile sunt chimice și fibra e naturală și atunci ajunge curățătoria să deterioreze costumul, produsul, într-un timp mai scurt. Uh-huh. E o regulă, dacă am purtat astăzi un costum sau un sacou, îl las să respire, nu îl port și mâine. Da. Îl pun pe umeraș și el încet își revine. Bineînțeles, când are un miros puternic sau o pată, el trebuie dus la curățat, dar nu pur și simplu gratuit, așa, l-am purtat toată, îl duc la curățat, îl mai port toată. Astea sunt fibre naturale ajutate cu tehnologie, dar mai sunt și fibrele sintetice de care spuneam. Mă uitam, spre exemplu, când am fost pe munte vara asta, la tot felul de poze cu alpiniști bătrâni de pe vremuri, la primele escalade de pe tot felul de vârfuri de prin Alpii europei, toți erau cu jambiere de lână, cu bocanci aia grei, cu echipament care astăzi nu mai poartă nimeni. Eu mă uitam, spre exemplu, la pantalonii pe care îi port eu, îi am de niște ani de zile, m-a învățat cineva să-mi iau, și sunt dintr-un material elastic. Când mergi pe munte, tu vrei niște pantaloni care să te protejeze, în primul rând, de ultraviolete, că te părlești, de vânt, de zgârieturi, de chestii ușoare, de apă mai puțin, pentru că nu prea poți să te protejezi de apă, că dacă pui o membrană în asta hidrofobă, o să transpiri foarte mult. Ei trebuie să respire, pentru că tu picioarele muncesc mult, se elimină multă apă pe acolo. Dar mă uitam la pantaloni foarte ușori și foarte rezistenți ani și ani de zile, față de un pantalon care poate înainte avea 1, 2, 3 kg, ăsta are sute de grame, mult mai puțin. La fel văd chestia asta și la alte tipuri de echipament. Ce fel de materiale vezi că vin și cât de subțiri ar putea să ajungă, spre exemplu, hainele de iarnă? Pentru că văd mai nou că vin niște paltoane și niște gești astea din materiale tehnice extrem de subțiri. Da, pentru comoditatea noastră, bineînțeles, ajung să fie cât mai subțiri, să fie ușor și de călătorit cu ele. Nu ne-am uitat niciodată la aspectul ăsta în mod special. Noi rămânem cumva adepții țesăturilor naturale și fibrelor naturale. Okay. În domeniul nostru se folosesc destul de puțin și cu scopul clar definit. Avantaje. Dacă e vorba, de exemplu, de un trench, ok, care e scopul lui? Să-l porți când plouă, deci trebuie să aibă un grad de impermeabilitate și atunci normal că ai o țesătură tehnică. Da, exact cum zici tu. E un trench un pic mai tehnic, dar la unele le-am văzut că au băgat niște cașmir pe dedesubt, că să țină mai cald. Exact, da. Care-i treaba cu cașmirul ăsta? Cașmirul e un material foarte fin și prețios și ține extrem de bine de cald în perioada rece și e o idee foarte bună să-l mixezi în stilul ăsta cu un trench, pentru că practic faci dintr-un trench faci mai degrabă un palton pe care îl porți și când e mai rece afară. Se încearcă acum, industria noastră fiind mai conservatoare și mai clasică, nu prind întotdeauna toate inovațiile, știi? Și nici nu sunt neapărat gândite, din punctul meu de vedere, întotdeauna în favoarea clientului.
De multe ori se marketează o fibră sintetică în așa fel încât să pară mai bună decât una naturală, dar in the end scopul producătorului de țesătură este să reducă costul. Și atunci trebuie să fim foarte atenți la mesaje, cât e marketing și cât e real improvement, știi, cât e în favoarea clientului. Pe de altă parte, e mare bătaie pe cașmirul ăla. Că în Mongolia, spre exemplu, se vorbește despre overgrazing, adică s-a păscut toată țara aia cu caprele care dau fibra asta de cașmir. Că acolo se produce grosul, din câte înțeleg. Da. Deci e complicat și cu cașmirul. Și cu cașmirul și cu vicunia, care e chiar mai fin decât... Vicunia? Da. Există ceva peste cașmir? Da. E cam cel mai prețios material din lume. Și un sacou sare de 20.000 de euro. La Loro Piana, unde? Loro Piana, Dormel, sunt câțiva producători, Scabal. E un monopol pentru că sunt foarte puține ferme care oferă materia primă și fiind o resursă super limitată, e o mare bătălie pe... Dar care e faza cu paltonul de lână de felul ăsta? Că de fapt tot un fel de lână e. De ce și-ar lua cineva un palton de 20.000 de euro? Cumva, ca orice resursă extrem de limitată, vrei să deții o bucățică din ea, nu? Ca și în cazul, nu știu, diamantelor super prețioase. Dar totuși, cred că la un moment dat nivelul e pur și simplu vreau să bifez că am și chestia asta. Nu poți să mai vorbești de criterii raționale. A ține cu 0, mai cald decât cașmirul sau la atingere este de 1,5 ori mai fin. Deja intrăm în... Cred că e o chestiune de dorință, de a bifa niște lucruri în viață. Da, ce fine sunt alea de la Brunello, cu Cinelli. Sunt niște promotori ai cașmirului și nu numai. Și nu numai, exact. Și nu numai. Am avut ocazia în cariera asta să văd oameni cu foarte mulți bani intrând în astfel de magazine și făcând ravagii în anumite situații. Da. Luxul a crescut foarte mult în ultimii ani, la nivel global, și au performat foarte bine brandurile bine poziționate. Dar anul ăsta e primul an când înțeleg că brandurile de lux au început să scadă. Nu știu dacă ai văzut cifrele. LVMH e un pic într-un declin. Adică s-a cam dus un pic valul ăla post-pandemie în care vreau neapărat chestiile alea de lux. Se spune că atunci când se întâmplă chestia asta e și un semn așa de frânare economică și recesiune, da. Cum se vede de la voi? Anul 2024 e un pic mai provocator decât anul 2023, adică se muncește mai mult pentru rezultate similare. Încă nu se simte așa o cădere a pieței sau o frână bruscă, dar noi trebuie să ținem cont în România și de contextul local, care nu e cel mai favorabil, alegeri, deficit, etc. Și ne uităm un pic și la piața globală, mai ales că noi am avut 5 ani de zile o franciză în Belgia și căutăm să mai deschidem și în alte locații. Am avut un trunk show la Budapesta, planificăm și în zone precum Dubai, adică ne uităm și la potențialul extern, pentru că de fapt acolo e jocul mai mare. România e o piață limitată, ai doar câteva orașe mari pe care le-am acoperit deja, vorbim de București, Cluj, Iași, Timișoara, pentru că cu un brand premium nu poți să te duci foarte mult în orașe mici, că nu ai suficientă clientelă acolo, plus la nivel de percepție, oamenii din orașele mai mici vor să meargă în orașe mai mari să facă shopping. Din fericire, în ăștia 14 ani am reușit să mutăm comportamentul de a pleca în străinătate să-ți cumperi genul ăsta de produs și am păstrat foarte mulți oameni în România. Ați reușit voi? Da. Eu cred că la femei încă nu s-a reușit chestia asta. Eu vorbesc de bărbați, din nou. Eu acopăr doar zona pe care o cunosc, unde am date, cifre și pe care o studiez. Deci, fashion-ul e foarte mare și nu există expertiză peste tot la mine. Văd, la cât mă mai pricep și eu, atât de multe poșete de lux marile orașe de la noi și când mă uit la mărcile alea, nu există magazin de la brandul respectiv în România.
Ai observat asta? Da. Noi nu... Abia se deschid acum niște magazine precum Hermes, Cartier. Se deschide Hermes în se România? deschid în România, da. Pentru că Gucci s-a închis, Burberry tocmai ce s-a mutat de pe stradă, de pe Luterană sau sunt mall, dar magazine la stradă... La noi e un pic dificil pentru că, spre deosebire de alte orașe europene și nu numai, noi nu avem un shopping stradal bine dezvoltat și brandurile mari nu caută să fie în mall. Adică, dacă vorbim de Gucci, Hermes, nu caută să fie în mall. Surprinzător, în România ajung să mai aibă genul ăsta de branduri și magazine prin mall, pentru că nu există un shopping stradal. Se încearcă ceva pe Calea Victoriei, zona Ateneului, dar nu s-a legat încă. E nevoie de o colaborare mai bună între industria de fashion și administrația publică. Degeaba Hai să brandurile... Trebuie să oprești, să scoți mașinile de pe Calea Victoriei. Trebuie să ai o zonă unde să se poată circula pietonal, unde să ai niște parcări, unde să fie safe, unde să ai și restaurante și toate cele. Se încearcă pe Calea Victoriei ceva de genul ăsta, mai e și zona Floreasca Dorobanți, dar încă nu s-a definit foarte bine segmentul ăsta. Exact. Dar noi am văzut de-a lungul timpului că oamenii au înțeles că nu mai e nevoie să călătorești la Londra, la Paris sau la New York să-ți cumperi un costum de calitate, ci poți să-ți iei din România, unde ai acces la aceleași țesături. Calitatea e similară, nu pot să zic acum diferențe foarte mici, dar ce e cel mai important e că ai partea asta de service și consiliere aici. Adică am avut multe cazuri în care, nu știu, un client și-a ars cu țigara o mânecă și am schimbat doar mâneca. I s-a desfăcut căptușala, i-am schimbat căptușala sau i-am reparat-o și oamenii își dau seama că e mult mai important să ai genul ăsta de serviciu. Să le la îndemână. Slăbești, te mai îngrași un pic, poți să lucrezi. Au fost multe cazuri când clienți și-au cumpărat haine foarte prețioase din afară și le-au adus în România la diversi croitori să le modifice și le-au stricat. Și-au dat seama că riscul e prea mare. Mai bine își fac direct aici la niște branduri locale. Așa este. Am avut o mică șansă să experimentez și eu ce înseamnă să mergi la made to measure. Când mi-am făcut hainele de nuntă, le-am luat de afară. Și chiar că vă povesteam că am fost la voi la măsurători, pe vremea aia nu prea era la noi dezvoltată asta, curentul ăsta de made to measure, dar am zis, măcar o dată în viață, pentru nuntă, îmi fac și eu să am. M-am făcut pinguin. Adică și ai făcut o redingotă sau un frac? Un fel de frac. Habar n-am care e diferența între alea două, dar știi tu mai bine. Tăietura din față, da. Mi-am pus o batistă aici în față, o chestie care nu era nici papion, nici cravată. Ascot, da, probabil. Da. Așa cum zici tu acolo. Dar experiența din magazin mi s-a părut foarte tare și la voi am regăsit aceeași experiență. Practic magazinul la intrare și intri jos să-ți faci măsurătorile și ai o zonă de genul ăsta. Genul ăsta de experiență este relativ similară inclusiv în Marea Britanie. Am mers pe Savile Row de curiozitate și stăteam și mă gândeam, mergând pe acolo, bă, de bine de rău a mai apărut croitorie pe la noi made to measure. Dar știi ce-mi lipsește mie? O pereche de pantofi pe comandă. Când vă apucați de așa ceva? Facem deja. Nu cred. Da. Facem de niște ani buni. Serios? Da. De ce nu știam? Nu prea vă lăudați cu asta. Mai avem de lucrat. Că dacă făceam totul perfect, înseamnă că nu mai era perspectivă de creștere. Mai avem de lucrat. Încă și pe alte segmente de produse ne mai întreabă clienții. Dar face și cămăși? Da, de mulți ani. Da, mai avem de lucrat aici. Facem și pantofi pe comandă, dar într-un sistem made to order, adică tu probezi un pantof existent de la noi din magazin și noi putem să facem toată customizarea, dar mărimea rămâne la fel. De ce facem asta? Pentru că în trecut am făcut stilul bespoke și în zona de pantofi e mult mai dificil decât în zona de haine, pentru că dacă ceva nu vine bine, nu prea mai poți să modifici. Corect. Marjele de modificat sunt foarte mici. Percepția e foarte dificilă în zona de pantofi. Odată, e de preferat să iei măsurile, piciorul lucrează, ba e mai umflat, ba e mai în prima parte a zilei e normal. După aia se umflă pe măsură ce trece timpul și ne petrecem ziua și atunci contează foarte mult momentul în care iei măsura și momentul în care vii la probă. Adică dacă ai luat măsurile dimineață și după aia vii la probă cu piciorul umflat, o să fie pantoful mic, știi? Așa e. Normal se iau... Picioarele nu sunt egale? Picioarele nu sunt egale, plus pantofii buni, pantofii Goodyear cu acea talpă care îți ia forma după câteva purtări, la început sunt destul de rigizi.
Și piața din România, cel puțin, nu înțelege exact fenomenul și li se pare că nu e un pantof comod, că nu stă neapărat foarte bine și, din nou, modificările nu se pot face la fel de ușor ca la haine și atunci e mult mai dificil. În zona de Marea Britanie poartă pantofi de genul ăsta din generație în generație, adică oamenii sunt obișnuiți cu ceea ce înseamnă un pantof bespoke. Pentru mine a fost o experiență, ca să zic așa, revelatoare când era să îmbulesc un genunchi de la o pereche de pantofi sport, care arătau destul de bine așa, dar aveau călcâiul moale. Bărbații habar nu au că atunci când iei în picioare și sunt moi așa în picior, de fapt te împuști în genunchi. Habar nu ai cât de rău îți faci când porți toată ziua chestii cu talpă prea moale. Noi avem nevoie de călcâiul tare și un pic înălțat. Și chestia asta am învățat-o pe genunchii mei. Și după aia a fost ultima dată când mi-am mai luat moale. Da, învățăm lucruri purtând. Foarte important iară să ne adaptăm contextului. Și eu am făcut o greșeală la un moment dat, am participat la un târg la Paris. Era o hală imensă și m-am dus în niște pantofi Goodyear, care nu sunt chiar purtat 7 ore și mers 10 km, 15 km în ei. Vreau să zic că spre finalul zilei nu mai suportam să am pantofi în picioare. Am vrut să-i arunc. Adică contează foarte mult contextul și să ne adaptăm. Dacă avem mult de mers, să luăm un pantof mai comod, mai sport. Dacă folosim pentru o întâlnire sau pentru o cină sau pentru un eveniment, alegem ceva diferit, e foarte important. Plus un pantof nou trebuie purtat un pic înainte, mai ales dacă avem un eveniment, nu știu, ceremonie, o nuntă, un botez. Nu luăm pantoful nou din cutie, l-am pus atunci prima dată și după aia ne așteptăm să dansăm toată noaptea și să nu avem nimic. Da, bine, asta e deja... Cine n-a pățit-o nu știe, nu înțelege. Tocmai de-aia o spunem ca să nu o pățească următoarea generație viitor, da. Să poarte puțin prin casă înainte să ia forma piciorului. Eu bag niște târguri de vreo 14-15 ani deja și am învățat de hardware chestia asta. Mi-am făcut niște bătături pe la picioare de la încălțăminte proastă, neadecvată, sau mai am o chestie, dar o să o spun. La TV, spre exemplu, pentru că nu erau bani, nu era buget ca să ne echipeze corespunzător, reciclam încălțări de pe la alți colegi. Am și astăzi, nu mai sunt în TV de 5 ani, dar am și astăzi o bătătură pe un deget de la o pereche de pantofi care mă strângeau, mi-erau mai mici cu cel puțin o măsură. Deci eu stăteam așa cu degetele așa strânse în pantofi câtă vreme. Bună neața și bine v-am regăsit la emisiunea aia. E cel mai rău lucru să porți niște încălțări care te strâng. Exact. Și din cauza asta, iarăși am mai avut niște probleme și am avut probleme cu un genunchi din cauza de încălțăminte proastă și nu-ți dai seama cât de valoroși devin și pantofii în toată povestea asta împreună cu hainele. Dar de cel mai multe ori învățăm asta un pic mai târziu. Trebuie să treacă niște ani și să porți multă vreme haine de slabă calitate, să crezi că așa, nu știu, așa trebuie să stea sau... Calitatea este ceva ce nu poți să explici, ci ceva ce trebuie să simți. Corect. Cum facem să încurajăm pe cei care se uită, din experiența voastră, cum ajung oamenii să se convingă că e mai bine să-și ia ceva de calitate, dar mai scump, decât mai multe și mai ieftine? Știu că pare o întrebare banală, dar exact cum ai zis, voi vedeți mulți oameni de multe facturi. Nu e banală, ba chiar ăsta e challenge-ul la nivel de marketing, să exprim toate avantajele și să exprim toată experiența și feeling-ul pe care îl au oamenii atunci când încearcă zona de made to measure și nu e ușor, facem asta în mod activ. La un moment dat trebuie să-și facă curaj să testeze măcar o dată. Am descoperit că sunt oameni care își pun așa pe wishlist la început de an să-mi fac un costum made to measure. Foarte frumos, e un obiectiv. Alții care așteaptă un eveniment foarte important să experimenteze. Cum ziceam, o nuntă sau cum a fost și în cazul tău. Dar să-și ia inima în dinți, să facă primul pas și după aia se vor convinge singuri. Ok. Acum suntem un pic în prelungiri, mai am câteva întrebări. Te rog. Băi, tu i-ai văzut pe politicienii de la noi cum se îmbracă? Sunt convins că i-ai văzut. Da. Când te uiți la costumele alea, pentru că ăla este un mediu, mă gândeam înainte de interviul ăsta,
mediul politic, indiferent de unde vii, cine ești și câți covrigi ai mâncat înainte, trebuie să pui costumul și cravata pe tine. Când te uiți la oamenii ăștia, la hainele de pe ei, ce vezi? E un segment interesant. Eu de obicei nu discut politică, noi suntem așa. Nu politică, haine din politică. Haine din politică. Noi nu avem foarte mulți clienți din politică, chiar că de-a lungul timpului poate număr pe degete, și de multe ori îmi pun întrebarea cât de mult controlează ei procesul vestimentar, pentru că am impresia că uneori se îmbracă prost în mod voit ca să, nu știu, transmită că, nu știu, lucrurile nu merg bine sau nu e prioritatea lor, hainele nu sunt prioritatea lor și se focusează pe task-urile politice. Alteori fac greșeli la modul se afișează cu produse foarte scumpe pe care le poate recunoaște oricine și se creează scandaluri din subiectul ăsta. Cred că e nevoie de mai multă consiliere în zona asta politică la nivel vestimentar. Nu știu cine ar trebui să o facă, dar așa cum am mai povestit în discuția de azi, să ne adaptăm contextului. Ok. Da, eu aș mai... Trebuie să fim politically corect îmbrăcați Corect. Ca să nu creăm motive de discuție, adică nici cu mâneca prea lungă, iau-te și-a cumpărat o haină mai mare, dar nici cu chestii de show-off, uite, țara merge prost și oamenii își cumpără pantofi de 2-3 mii de euro. Trebuie să fie un balance, adică să se focuseze pe acel, să spunem, quiet elegance, nu neapărat luxury, că nu asta ar trebui. Cu toate astea, văd la unii dintre ei că indiferent ce marcă a fost sacoul ăla, la un moment dat ajunge să pocnească pe ei. Adică ori de stres, ori că o sta la prea multe dine de bunăstare. Pantalonii aia zici că sunt trași, zici că sunt mulați la un moment dat. Am văzut o mare figură politică zilele trecute, trecea așa pe holurile Parlamentului, costumul ăla exploda pe el. Cred că trebuie să fim atenți la cum vin pe noi hainele, din nou, ca să nu transmitem ceva eronat. E acel tool de care vorbeam, acel secret pe care putem să-l folosim în favoarea noastră, nu în defavoarea noastră. Ok, ne-am îngreșat, nicio problemă, dar asta există made to measure. Ne facem niște haine pe noua greutate. Sunt preocupat cu problemele țării. La extrema cealaltă, oamenii la care am văzut că sunt foarte atenți la haine și comunică întotdeauna prin culoarea cravatei, spre exemplu, sunt candidații la prezidențiale din Statele Unite. Da, ei acolo sigur au parte de consiliere la nivel înalt. Adică cravata aia roșie, power tie-ul ăla, iarăși este deja e mult prea folosit. Și se văd, cel puțin, nu știu, mă gândesc acum la Obama, la Trump, se văd hainele de pe ei că sunt făcute custom la niște croitori buni. Se văd liniile. Cum vezi asta? Noi ne uităm în domeniu la zona pieptului și a umerilor, că asta e cumva cea mai dificilă, și la cum sunt dimensionate și ce design are tiparul, da? Cum vine la umăr, la manșură, sunt niște chestiuni tehnice. Și acolo vezi dacă e făcut pentru el sau dacă e like a standard size, știi? Da. Și se vede că acolo sunt lucrate cu atenție. Și ei au grijă fix la chestia asta, să nu fie prea strâmte, să țipe, da? Că ai avut o cină mai consistentă și sparge sacoul pe tine, să nu fie nici prea largi, ca să pară că ți-ai greșit mărimea. Sunt foarte corecte din punct de vedere vestimentar, așa, din punct de vedere a eleganței. Știi? Și mă mai uitam până și la tipul de albastru pe care îl aleg la costum. Ai observat chestia asta? Ai văzut la Trump, spre exemplu, este un albastru deschis, așa, sky blue. E mai îndrăzneț, mai... Cu cravatea roșie foarte puternică, omul știe să comunice și prin haine, adică orice s-ar spune despre el, cu excepția partidelor de golf. L-ai văzut îmbrăcat la golf? Cum arată? Cred că l-am văzut de câteva ori. Da. Dar ar trebui să știe că deține și niște terenuri de golf, deci... Dar oricum, că mă uit la sacourile alea lui, băi, într-adevăr se vede materialul foarte fin. Din ce? E lână, e bumbac? Ce? La cravată sau la sacou? Nu, la sacou. La sacou, cel mai probabil din lână. Lână? Da, lână. De diferit. Cel mai probabil e din lână. De ce? Pentru că undeva la 90% dintre sacouri sunt făcute din lână. Chiar și al tău?
Da, la mine e un blend, lână cu in și cu mătase. Pentru că încă mai e destul de cald afară. Da, e plăcut de purtat vara pentru că are in și e răcoros. Mătasea întotdeauna îi dă un luciu foarte discret și lâna e baza, exact cum îți ziceam. De ce tot lâna bază la toate chestiile astea? Nu înțeleg. Pentru că e un material foarte eficient termic și foarte confortabil și e și ok la nivel de volum, adică nu e o resursă atât de limitată să devină o problemă, știi? Ok. Am învățat o grămadă de chestii despre haine astăzi. Eu m-aș mai lungi, dar stăm deja de ceva timp. Cam de când tragem? O oră jumătate. Doar o oră jumate. Mai ai timp? Știu că te grăbeai. Mai aveai o întâlnire Nu după. mai stau, dacă mai ai idei sau întrebări, mai stau. Nu m-aș mai lungi. Pentru astăzi cred că am învățat câte ceva. Am apucat să înțeleg un pic de unde vii. Înțeleg că vreți să faceți și în afară. Sunt de acord că România este o piață limitată, exact cum ai zis, ca să nu zicem mică. O cifră de afaceri de 4 milioane pentru ce faceți voi mi se pare puțin. Asta vorbește și despre noi, nu neapărat despre business-ul vostru. Că din ce am văzut eu, vă faceți lucrurile fain și aveți o echipă foarte bună și vreau să vă felicit pentru chestia asta, Mulțumim, mai ales pe domnul ăsta care ia măsuri. domnul Miu. Domnul Miu. Cu Că mi-a zis Lorena de domnul Miu, azi trebuie să-l cunoști pe domnul Miu. Și ziceam, cine e domnul Miu? Că mi-a zis și câte ori. Dacă ajungeți vreodată la Tudor Taylor... În București, că domnul Miu nu se poate replica în fiecare oraș. Deși ar trebui clonat. Mai călătorește împreună cu noi și a călătorit mereu și în alte orașe când am avut evenimente, dar e greu de clonat. Domnul Miu este foarte tare, trebuie să-l cunoașteți. Și după aceea întrebați discret printre colegi ce vârstă are, o să fiți uimiți. O să fiți uimiți. Domnul Miu este o poveste vie. Categoric. Bine. Alin, mulțumesc! Mulțumesc pentru invitație și pentru discuție. Mi-am făcut așa, să zicem așa, mi-am făcut o promisiune mie că încerc să mai aduc mai puțin politicieni. Acum în toamna asta am adus mai mulți candidați. M-am mai concentrat pe chestiile ordinea zilei, însă îmi place să stau de vorbă cu antreprenori, cu oameni care s-au ridicat pe picioarele lor, self-made, și cred că ești un exemplu bun la capitolul ăsta într-o industrie care părea improbabilă. Exact cum ai zis tu. Părea puțin probabil să poți să faci ceva de felul ăsta în România la o scară suficient de mare. Da, n-a fost ușor. Mulțumesc mult pentru aprecieri. Așadar, interviul pe care l-ai văzut nu a fost gândit ca o reclamă, dar trebuie să le fiu recunoscător celor de la Tudor Taylor că ne sponsorizează. Însă cele două nu sunt legate una de cealaltă. Pur și simplu Alin este un tip foarte tare, după cum probabil v-ați dat și voi seama. Și dacă mai știți oameni interesanți de la care am avea ceva de învățat, dați-ne un e-mail pe contact@bucnici.ro și poate îi aducem aici. Eu v-am descoperit mai degrabă prin Lorena, nu știu cum am reușit. Nu sunt eu destul de umblat pe la Made to Measure. Încă o dată mulțumesc, Alin, că ai venit. Le mulțumesc și membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor. Vă mulțumesc că ne urmăriți, dați-ne un like, un share și un subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.